Ia, dai listă, ia lista, unii lista. Care, cum? Ne aflăm în piața Nicolina. A sosit nou antrenor de karate, Ia! Cum ai făcut asta? Așa? Mamma mia! Două, trei palme din nou. Ia, zi tu. Cum ai făcut de greu? Așa vreau. Ce? Dar e, după aceea, ce ne-ai făcut după aceea? Cum ai făcut? M-am iat cu privirea de voresc. I-am mai făcut o dată așa. Și după aia ce ne-ai făcut? Așa. Așa. Și după aia, două ce te-ai dat? Cu Gaetano. Zice, l-am dat. Ce? Bine, bravo! Perfect pentru YouTube! Perfecte! S-a încadrat perfect! E perfect pentru YouTube! Da. Uite ce-o luat acolo! Centura negra, Van Damme! Care de Van Damme ai? Van Damme! Deci nu, frate, cu burțul zăvăt. O frate cu burțul. Arăt cum îți zici ce-o. Ne vedem la galeră. M-am sunat mai facil la făcut și eu dacă m-am săturat la un fel. Iar, poate să El spune că e de la ei. Poate nu vale nea. Da, mă regăsit să ai făcut. Am regăsit că te exact cu ani, că până ce să vii. Eu o să te scrie, n-am fost la băieți, m-au să luăm mă sus. Care mai mare, Adoro, cel mai mare. Adoro e zice cum spune eu. Care cum se vorbea, care cum spunea? Dă-mi o parte ca să vezi. Era despre pe celălalt. Dă două parte, acum repede. Spifați. Ca să stres. Nu, mă gândesc. N-am bucat niciunul, dar e cum îi fac acasă, ia. Bine, m-am făcut în gură. Băi, scoate limba afară, nu mai scoate limba afară pură așa. Scoate. Hai, poți să-i dai cu animale, mai faci. E viața mea. Am crezut una în viața mea, la modă, una la altă, poate am întâmplat și am... Muscoloso. Palestra. Bă, nu poate. Eh? Tutta noi